Nicolai. Așa de ani așa m-am venit, de la zer n-am fost oprit, hai de la ur de fugărit, n-am purtat planetele, nici cheptar, nici cojoșel, și-am fost zdravă și obănel, și cu atât ca nu ca, ți răsune muzica. A luat comanda eu comandă, nu v-am dat, jucați după muzicant și cu toate gălalea, eu mai stai cu trompeta. Cu toate gălăpate. Bine mai era o dată când era bunica fate. Și bărbatul purta pleată. Nu i-a atâta foame nici pe sus cu avioane și cu toată gălalea, eu mai stai numai la sat. Cu toate campioni. A pus tata pe măsăr. A pus tata pe măsăr. Cu fetițe de humor. Poate bună și cu școală, o să ghiciu la înșeală. O trimasă mulgă vaca. Ia da noca mulgea scroafa. Dacă e nu dea mâncare, că nu știe că te are. Iar vaca nu poate mulge, că are coarne și o împunge. Pentru porcul de cocheți, ca să-ți facă părul creț. Și cu toată gălalea, ea mai stai numai la mușelul m-am oprit. Da, acolo cât a stat, e și o bală ui m-a dat. Dar mulgea și capri, mulgea vașele cu lapte. Dar și-am fugit înapoi la carte, că e la uite plouă în spate. Din verde ca nu ca, ea mai stai numai la sat. Să-ți arzi foica tora. Hai că urtește Teodora. Să-ți arzi sol de pește. Hai Teodora, când urtește la mășciucă se gândește sus-a.
pieșeni de-al te cântăie. Și-am zis iar de 3 haldoni. Hăia comanda Nicolai, măi! Floare galbenă din stâncă, se jucăm de partea stângă și ne-a predit să plângă, măi! Să plângă de bucurie, anul nou mai bun să știe și la noi șobănie. Și contăm în prima vară să urcăm pe stâneșoară, cu tarhaturi și mulți câini și cu șobanii stăpâne. Așa-i la noi la Mălini, băi! Și urșii de 3 săptămâni trecute, ei vin cu urși de la munte, tot în coate și în genunchi. Vor avea după aceea și o fanfară, iar în câteva minute, prin grija și dragostea primăriei Mălini, vom asista cu toții în timp ce pe scenă se derulează programul, ca în fiecare an la un frumos foc artificii. În curând, foc de artificii. Urșii! Mama,
știu boala lor. Rachiu în capul lor. Eu știu, tată. Hai sticluța cu Rachiu. Așa boala că le fac. Sticluța cu coniac. Hai din mori, dragi, e? Hai să aruncă cât ai sus. Să aruncă cât ai sus. Hai să roșă pune de urc. Să roșă pune de urc. Să da de tu, de tu. Să da de tu, de tu. Hai da rămă de acolo. Să rămă de acolo. Urșii mei s-au îmbunătățit! O, frică! Păi nu știu, Doamne, ce să-i fac, băi, băi, tată, băi, urșulică, tată! Păi să iau strângi de la cap! Păi de la cap, atent că moare! Păi eu, tachișoare, băi, urșulică! Păi veneam ieri de la humor! Păi și-am găsit un puișor, păi și-am scos pușca să-l împușc, el spunea nu m-am pușcat, câți voinica dumneata. Băi, ursulică, hei, dai o boala lui eu știu. E, sticluța curat, da, hei, dai eu boala lui eu fac. Hei, sticluța, băi, ursulică, hai să nu mă faci de râd. Hai, mai dați la sus, de sus! Codea de sus, de sus, la mieră, așa până de urc! Așa surcă din la corea! Așa surcă din la corea, din tartiga! Pașonea, arbiha! Sus, de sus, de sus, de la camera celor! Bumă! Băiana lumă, blat! Găsit un animal! Găsit un animal! Hei, l-am adus la mine! Să te ia pe pomenita! Asta-i ursul, ursul! Din patru făinilor! Eu mi-aduc cum îl vezi! Cum îl vezi? Când o să ți-l ridici! Hei, după mierii, după ferii, după pătărie, eu vă rog ceva frumos! Vă rog ceva frumos! Ia puneți-l la picior! Ia-ți-l la picior! Jos, jos! Jos, jos! Râsă din ele! Rămâne oasele! Rămâne oasele! Le roate babele! Le roate babele! Babele și-ali bătrâne de-a eu oasele la chile! Eu bola lui, eu știu! Sticluța cu răchiu! Voi da câteva la lună!